De aici începe valea, scrie că circulația publică e interzisă, așa că noi ne băgăm. E gheață bine de tot, voi vedeți că am intrat în fairy tale. Ia, ce e ăla? Lăsați-ne un coment. Cocostârg din ăla. Și aici, în dreapta, tot timpul ne băgam noi. Sperăm să nu fie atât de moale încât să rămânem împotmoliți. Păi, cam Eu mă bag. Eu zic că ieșim de acolo. Uite, aici avem un pic de noroi și asta nu-mi place. Înseamnă că o să o mut un pic mai în față. Am luat una acasă și am zis hai să luăm și pentru dubiță. Poate într-o zi o să avem și una la 12 volți. Momentan dăm la pompă. Rămân surprins. A început cu 204W și s-a stabilizat la 197. Salutare! Ziua bună, dragilor! Aici, dubițarii motocicliști. De la Lucifer Videografă, Robert Și Iasmina. și bine v-a regăsit într-un nou episod. Suntem din nou cu Dubița, o nouă săptămână, un nou weekend, o nouă ieșire. Exact. De data asta suntem în județul Arad, ca de obicei, pentru că e perioada testelor, cum îi spunem noi. Testăm tot ce putem prin Dubiță, de la panouri solare, la aragaze, la tot felul de chestii. Și suntem la vreo 30 de kilometri de Arad, pe Valea Cladovei. Da, astăzi e o zi frumoasă, însorită, așa că am profitat. Da, astăzi avem exact 22 februarie. Exact, sâmbătă. Ora 11:30. Da. Am plecat destul de devreme, să avem timp să stăm la soare. Să o profităm. să facem ceva de mâncare, frigem o carne. Astăzi o să testăm noua noastră tigaie de fontă. Am găsit ceva pe internet, un site, nu mai zic site-ul, că după aia ziceți că fac reclamă, Da, da. dar au depozitul în Arad. Și le-am scris și m-am dus personal și am dat vreo 45 de lei pe o tigaie de asta de fontă, 24x24. O să facem un cotlet, care nu vă zic de unde l-am cumpărat, că iară ne scriu unii că facem reclamă la hipermarketuri și supermarketuri, dar dacă v-ați uitat la clipul anterior, e de unde am luat cârnații aia buni picanți. Și ce mai facem azi? Poate facem pireu, ceva, vedem. Exact, da. Vedem. Ideea e că ne plimbăm, ne simțim bine. Exact, ne bucurăm de această zi minunată. Uitați-vă și voi cât e de frumos Da, afară. foarte fain. Bine, e frig. Tura trecută am avut minus 10 noaptea, să vedem cât o fi acum. Că suntem totuși pe o vale, deci dacă în Arad arată minus 6-7 la noapte, probabil chiar ne apropiem de acei minus 10. Avem încălzitorul pe motorină. Acum știm să nu mai lăsăm 80% din căldură aici în față în cabină, ci la noi în spate. Exact. Plus că am primit un Y din ăla, un despărțitor în două căi de acces a căldurii și poate îl inaugurăm și pe ăla și vedem cum funcționează cu el. Așa că îi mulțumim frumos lui Marius Gabriel că ne-a văzut că avem nevoie de așa ceva și ni l-a donat. Mulțumim frumos! Noi am mai fost de câteva ori aici pe Valea Cladovei și ba am fost pe Valea din dreapta, ba am fost pe Valea din stânga. Acum o să mergem din nou pe Valea din stânga, care cred că e Valea Mică, și cea din dreapta e Valea Mare, unde e și denumită Valea Cailor, că e din asta faină de, cum îi zice, o fermă de cai, de călărie. Și în partea dreaptă, pe Valea Mare, dacă mergi, aveam noi un loc fain cu un foișor, dar e un pic umbrit. Și acum, fiind un grad afară, foarte frig, sincer, aș cam sta la soare. Și Valea Mică, asta din stânga, care trece și prin satul Cladova, la un moment dat mai în față o să vedeți că trecem pe lângă un baraj și după aia se deschide. Se lățește valea și frumos cu iarbă și așa. Dar n-am mai fost de câțiva ani. Cred că din 2021 sau 2020 n-am mai fost aici. Cam așa. O să vedem. De aici începe valea, scrie că circulația publică e interzisă, așa că noi ne băgăm. Avem și un pic de zăpadă. Înghețuș, bine aici pe jos. În pădure. Băi. E gheață bine de tot, voi vedeți. Că am intrat în fairy tale. Și aici vine și o urcare, să vedem dacă o să urce. Sunt foarte curios. Ce interesant, cum un pic a rămas împădurit. Nu s-a mai topit.
Mai avem un pic de off-road-eală pe aici. Am știut că e mai rea bucata asta, dar e bine că totuși nu mai e cu zăpadă. M-am dat iară de pământ. O, nu mai încet, așa cu a întâia, cu a doua. Merge treaba. Nu știu cât avem de mers până la locația unde vrem noi să ajungem. Cred că vreo 1 kilometru maxim, cam așa. 1,5 kilometri poate de la bariera aia. Noi vineam foarte mult aici în perioada aia de 2008-2010. Cum aveam chef să ieșim cu cort un pic sau să frigem ceva. Aici vineam pe Valea Cladovei. Sperăm să nu ne facem probleme. Nu ne facem probleme. Ați văzut că mai nou orice vale, orice drum forestier vrei să intri, menționat că interzis publicului. Apare din nou un pic de gheață pe drum, dar nimic grav. Și aici urmează coborârea asta faină, după care se lățește valea. Ia, ce e ăla? Lăsați-ne un coment. Cocostârg din ăla. Acum ne apropiem deja de locația unde vreau eu să stau. Și semnalul s-a dus. E chiar primul podeț, cum cobor de pe dâmbul ăla cu barajul. Și aici, în dreapta, tot timpul ne băgam noi. Sperăm să nu fie atât de moale încât să rămânem împotmoliți. Păi, cam Eu mă bag. Eu zic că ieșim de acolo. Mergem aici, mai în față un pic. Aici, dacă îi pare, nu? Da. Vezi că aici sunt și locuri de foc, se făceau pe vremuri și alții. Uite acolo, da, uite e urme plin. de mașini proaspete în iarbă. Hai că nu are nimeni treaba. Cum vrei să rămânem cu ușa la soare momentan? Da, să avem soarele în față. O las așa cu... Da. Ok. Hai că mă bag atunci înapoi un pic. O și las aici cumva. Să avem soarele pe ușa laterală. Și atunci mă bag cumva, uite așa, ca să avem și soare pentru panou și tot. Uite, așa e fain. Eu zic că e superb aici. Bine, e destul de moale iarba sub, dar e chiar fain. Ce liniște îi. Cum ne-au mai spus urmăritorii că am pus mașina la nivel și m-au întrebat la ce, la nivelul mării, da, am pus-o iară la nivelul Oceanului Atlantic, să dormim drept. Uite, aici avem un pic de noroi și asta nu-mi place. Înseamnă că o să o mut un pic mai în față, că noi avem de lucru în spate la ușă și nu vreau să am noroiul acolo. Hai să ne instalăm, să ne bucurăm de soare. Să punem panou. Hai că poate mai sunt și urmăritori noi pe canal care nu au văzut dubița noastră în interior. Cam așa arată. Nouă ne place, își face treaba. Am scos cablurile și acum scoatem și panoul. Da, tot panoul nostru, cel de data trecută care l-ați văzut, de la Aferi, care v-am zis că e identic cu cel de la Vevor, de 200 de W. Face o treabă foarte bună. Din păcate, la asta nu pot să vă las link să-l cumpărați de undeva, că nu l-am găsit pe internet. Noi l-am cumpărat de la un urmăritor de-al nostru care l-avea acasă. Soarele e încolo. Deci trebuie cumva așa. V-am mai spus și data trecută că ce-mi place la panoul solar e că poți să-l ajustezi în funcție de soare. Să-i dai unghiul care ți-l dorești. Și asta e un mare plus, că panourile solare sunt foarte sensibile la treaba asta. Dacă nu le dai unghiul potrivit, pierzi foarte mult din putere. Cu toate că la un moment dat o să vrem și noi să ne punem panou fix pe mașină. Încă nu știu dacă unul sau două. Poate unul de 200 sau două de 200, vedem. Și partea bună e că
trebuie să-ți dorești și ți se va îndeplini. În sensul că de când am început ideea asta că vreau să mai împun o baterie din astea LiFePO4 pe lângă stația de curent de la EcoFlow aia Delta 2, azi dimineața am primit un mail de la o firmă, încă nu zic care, că până nu se concretizează nu știu sigur, în vederea unei colaborări pe partea asta de baterii LiFePO4. S-ar putea să o primim la test, să o folosim, o să avem și un cod de reducere pentru voi, un cont de afiliere, o să facem și noi o foarte mică parte, un procentaj mic din vânzare și așa toată lumea are de câștigat. Voi primiți o reducere, noi primim produsul și avem un cont de afiliere și mi se pare foarte, foarte tare. Pentru că oricum am nevoie, deși dacă nu prind o colaborare, oricum o să trebuiască să-mi cumpăr, pentru că vreau treaba asta. Și mi se pare super, super tare. Așa că dacă mai aveți alte sugestii, recomandări, cumva surse bune de a face rost de niște panouri solare, sunt deschis la orice cablu pe care îl conectăm la cablul nostru. M-ați întrebat data trecută că dacă am cam 2 metri jumate, 3 aici și cu încă vreo 3 metri aici, dacă e suficient de gros cablu. Eu zic că e destul de gros. Pentru că astea vă dați seama că sunt gândite, astea nu sunt mufate de către mine. Ele așa vin. Deci clar, cei care le-au făcut, le-au gândit să poată fi folosite în siguranță. Am deschis și aplicația EcoFlow să vedem cât ne bagă pe soarele ăsta și rămân surprins. A început cu 204W și s-a stabilizat la 197. Deci, oameni buni, suntem în februarie și avem soarele ăsta slab. Ce avem noi aici? O pompă manuală de apă. Am luat-o de la Dedeman. Cred că vreo 12 lei a fost. Am luat una acasă și am zis, hai să luăm și pentru dubiță. Poate într-o zi o să avem și una la 12 volts. Momentan dăm la pompă. Hai să băgăm în... Da, e super practic. Uite, un pic o înfiletezi. Da, gata. O amorsezi cu 2 pompe și gata. Eu o folosesc acasă în bucătărie, atât de practic, îmi fac ceai. Dai 2 pompițe, să vedem. Stați că i-am pus ăsta. Da. Cișmea. Faină. Scăunuțele noastre de camping, atât de comode. Eu de pe ăsta și editez. Cu ăsta stăm la soare. Sunt foarte practice. Le-am avut cu motorul, cu noi în Norvegia, peste tot le-am avut. O kilă, 100 are unul din astea, seara din Decathlon cu 180 de lei sau cât e unul. Atât de faine. Vai, ce bine e să stai un pic. Noi toată ziua numai calculator și birou și casă și bloc și din astea și ne trebuie un pic de vitamina D de la soare. Și totuși până stăm frumos la soare, ce să facem? Că de mâncare încă nu facem, că e de vreme, e numai 12:30, probabil mâncăm până la vreo 2-3. Tot ce am filmat până acum, hai să încep să-mi copiez încet pe laptop și până avem soare să profit de energia asta, că avem 204W intrare și laptopul fiind încărcat îmi consumă 20, 30, 40 de W acum. Deci ce faină e senzația. Abia așteptăm primăvara și vara să profităm din plin de tot. E senzație faină, să știi că tragi pentru ceva și ți iasă, e fain. Cam tari cartofii. Lasă că să fierbe, au vreme. Ultima achiziție acum pentru aragazul nostru de camping e o butelie din asta mică de vreo 3 litri. Momentan e goală, dar am observat că mai este foarte, foarte puțin gaz. Nu am reușit să mă duc să o umplu, pentru că abia ieri am cumpărat-o. Și avem această
conectivitate aici și în loc de butelia aia mică tip spray care pe frig nu prea merge, să conectăm aici asta, dar las închis, mufez pe el. Am montat și lamelele astea de paravânt, care până acum nu le-am testat afară, să vedem dacă fac treabă. Am dat drumul la butelie. Da, perfect, o luat-o din prima. Am bate vântul, cred că o să punem și paravântul ăla nostru. Dar până atunci hai să punem cartofii aici. Cu apă. Îi lăsăm la fiert, vreo 20 de minute după ce fierbe apa. Și după aia facem cărnița. Și asta ar fi tigaia de fontă de care v-am vorbit pe mașină când am venit încoace. În asta să facem carnea. Vedem cum o să iasă. Fain o fi. Na, cu tot entuziasmul nostru, cred că 10 minute o mers butelia mare. V-am zis că am luat-o, am simțit așa că e goală. Am testat-o acasă, am văzut că arde, zic hai că poate ne duce acum cât avem nevoie o oră. Dar nu. Așa că am scos astea micuțe la soare să se încălzească un pic. Și o să trebuiască să mergem să umplem butelia mare mâine. Și atunci o avem. Am înțeles că ține mult. Gândiți-vă că un tub din ăsta mic are 2, 3, 400 de mililitri și zice că merge undeva la 2 ore, 3 ore cam de gătit. Și butelia aia dacă are 3 litri sau ceva de genul, vă gândiți că merge de o grămadă de ori mai mult, de cel puțin de 10 ori mai mult decât astea. Aici avem cotletul, l-am pus la soare, pregătit. Iar Robert încălzește laptele pentru pireu sau piure. Mai că cartofii de apă i-am stors. Urmează un pic să ne băgăm în ei cu strivitorul ăsta care mie sincer nu-mi place, care găurile cam mici. Dar eu zic că o să iasă ce treabă. Bun, odată striviți cartofii, turnăm lapte treptat și ne mai apăsăm un pic în ei. Cred că am nimerit cantitatea de lapte, cred că absorbe tot ca să fie fain cremos. Avem un ulei din ăsta ce se pulverizează și zice că este cu și ulei de floarea soarelui și ulei de măsline și cu ceva arome, unde scriam busuioc, oregano și cimbru, ceva de genul. Și am zis că facem așa. Hai să vedem dacă s-au încins destul. Cam cât de cât. Uite că fiecare felie are câte un rând al său. Prima întoarcere, să vedem. Ar mai trebui, cred că lăsat, uitați-vă și voi. Hai să-i întorc, hai totuși să-i întorc. După aia mai întoarcem o dată dacă e cazul. Eu zic că-s gata. Uite, asta e bucata lui Asmina. Punem frumos așa lateral. Să aibă loc de pire. Și ea au zis că îmi donează mie 2 felii. Uite așa. Eu îmi scot usturoiul ce mi l-am pus un pic aici. Unul a căzut, dar îl recuperăm. Ce mai avem aici? Un pic de condiment din ăsta de barbecue. Îmi pun eu foarte puțin. De grill. Am pus doar un pic de sare pe carne și atât. E perfect. Urmează numai să ne împărțim pireul. Și gata. Imediat îl împărțim, frățește. Doar că vedem cum încape în farfurile astea. Dragilor, în sfârșit mă văd și eu. Că doar Robert, eu te filmez. Eu am făcut mâncare, ea a fost doamna cu filmatorul. Foarte bune. Foarte bun. Adevărul e că am făcut o mâncare chiar gustoasă. Problema Nota e 10.
Problema e că o să avem și de curățat destul după aia. Tot, inclusiv mașina e plină de ulei acolo. Noi să fim sănătoși. Că boala vine. Vă spuneam la intrarea pe vale că dincolo sunt căluții. Și uitați ce fain este. Se pare că se organizează ceva ture cu căluți. Zile, domnul Geo. Da. Am intrat în Dubiță, deja afară sunt 5 grade. Și înăuntru 14. Exact. Am dat drumul la căldură. Cum a dispărut soarele, cold. Ora 5:30. Ați văzut timelapse-ul ăsta fain pe care vi l-am pus acum? Cum a plecat soarele. Ați văzut căluții care au trecut pe aici, 3 grupe de copii au fost. Da, foarte frumos. Ne punem să copiem a doua parte a zilei, că prima parte am copiat-o deja afară. Mai edităm un pic, suntem sătui, vai ce bună fu mâncarea aia. Da, foarte Da, bun. nu vreți să știți că o oră am curățat după aia pe oale, pe tigaie, pe farfurii. Mai mult decât cât o duram să faci mâncarea. Da. Ai fain să faci în camping, când ai apă caldă, ai Da. tot felul de bureți, de soluții. Da, e Aici ok. așa, mai rudimentar. A fost fain. Acum relax. Dar ne vedem. Dimineață La- sau iară la 3 noaptea. Deci, ca să lămurim, că am văzut că destul de multe lume mi-au scris la Reels. L-am făcut la scurt și nu prea s-a înțeles. Încălzitorul pe motorină face față. Doar că noi până acum noi n-am stat la minusuri așa mari. Noi stăteam cam la -2, -3 și dacă las toată căldura aici în spate, se face prea cald, se fac peste 20 de grade. Eu nu pot să dorm la 22-23 de grade. Da. Atunci am acest tub la care am făcut câteva găuri în partea de jos și cam 80% din căldură merge afară în cabină, acolo se pierde că sunt și geamurile deschise. Și restul de căldură de vreo 20%, să zic, rămâne aici. Și tot a fost perfect. Doar că acum, ultima tură, am avut -10 afară. Și îi Dubița izolată cu 0,9 mm, dar nu-i... Na, știi cum e, cu un pic de căldurică nu se fac prea multe grade. Și atunci am avut 10 grade. Cu toate că, gândiți-vă, aici 10 grade, afară -10 grade. Diferență de 20 de grade. Tot bine e. Cum am scos tubul ăsta și am lăsat toată căldura în spate, s-au făcut 17-18 grade aproximativ. Deci e bine. Uite, acum sunt 5 grade afară, cred că am închis ușa de 10 minute, 12 minute așa și ceva. deja, uite, deja 15 grade. Deci gândiți-vă cum să lasă să meargă ore întregi, că mor de cald, nebunești, îți faci saună. Da. No. Deci ne vedem ori dimineață, ori dacă se mai întâmplă ceva peste noapte. Nu se întâmplă, vreau să dorm. Ne vedem dimineața la cafea și la ciocolată caldă. Ceau! Ceau! Și bună dimineața, dragilor! Neața bună de la o gură de cacao cu lapte. Și o cafea. Ora 10, 19 grade înăuntru, încă minus afară, dar v-am zis că eu am senzorul lipit de mașină și instant se încălzește. Azi noapte am avut minima undeva la -7. În mașină am dormit cu de la 14 grade sus, între 14 și 18. Am tot jucat aici cu încălzire iară. Că v-am zis, dacă las strict în față,
se face mai puțin, dacă las strict în spate se face prea cald. Și ne-am tot jucat. Plus că, ce-am mai făcut? Am întors tubulatura mea care era plină de găuri micuțe și am făcut doar o singură gaură aici, dar un pic mai mare. Și acum așa rămâne. Și face mult mai bine față. Astea micuțe erau jos, dar pentru că am întors, s-a schimbat treaba. Și acum l-am pus pe treapta 2 din 10, pentru că tot am mai deschis ușa, am mai aerisit. Și zic, hai să-i dau să facă față, să-mi dezaburească și geamurile din față. Foarte mult nu mai stăm pe aici, soare nu avem, să scoatem panoul, să ne mai încarci un pic. EcoFlow are 26%, la ora 5 când ne-am băgat în mașină era 100%, deci mi-a consumat 75% dintr-un kilowatt, din 1000 de Wh. Am stat multe ore pe laptop, am terminat episodul, doar trebuie să ajung acasă să îi fac subtitrările și să îl încarc. Am mers căldura 17 ore și ceva are acum, am mers becurile, ce am mai făcut? Am încărcat telefoane, am încărcat aparatură. A fost bine. Da, v-am zis, Robert a dormit. Eu o să caut acum în primăvară o variantă, o soluție, să mai pot să mai iau încă o baterie din aia Li FP4, poate de 100 de amperi sau de 2, niște panouri sus și să-mi fac un circuit separat pe 12V unde să-mi las doar încălzitorul, să-mi las doar frigiderul și eventual sistem de USB-uri. Atunci tot ce înseamnă 220, laptopul, un eventual, nu știu, mic fierbător sau sandwich maker-ul, toate astea să rămână pe EcoFlow și tot cei 12V pe ăla. Dar, v-am zis, le luăm treptat că e greu așa să le faci toate deodată. Corect. Ne vedem când ieșim cu dubița de aici. Ne-am terminat tabieturile, ne-am echipat și plecăm încet spre casă. Dragilor, ne vedem în episodul următor. Nu uitați să ne dați un like, comment, subscribe, buy me a coffee. Da, dragilor! Ne vedem! Ne vedem, mulțumim pentru vizionare, vă salut! Ciao!